Să începem cu o enigmă, practic. Imaginați-vă un oraș la apogeul puterii, o metropolă comercială în inima Balcanilor, Da, cu legături atât de puternice cu Veneția, deci cu cea mai mare putere maritimă a vremii, încât negustorii săi apar constant în arhivele venețiene. constant. Și apoi, după 1760, aproape peste noapte, dispar. Pur și simplu, își mută afacerile spre Viena, spre Germania. Cum poate un oraș întreg, atât de prosper, să abandoneze o legătură economică vitală? Asta e întrebarea. Astăzi, exact asta încercăm să înțelegem. Ne bazăm pe primele pagini din lucrarea fundamentală a lui Valeriu Papahagi a Românii moscopoleni și comerțul venețian. Încercăm să găsim în fundațiile acestui oraș indiciile. Este o abordare excelentă, pentru că Papahagi exact asta face. Ne dă piesele de puzzle, dar una câte una. Corect. Și ca să înțelegem de ce au putut face o mișcare atât de îndrăzneață, trebuie să vedem mai întâi ce au construit. Deci, ne vom uita la cadrul geografic, la cine erau acești oameni Identitatea lor, da, și, cel mai important, la argumentul central al autorului. De ce tocmai legătura cu Veneția e cheia? Cheia pentru a înțelege nu doar un oraș, ci întreaga economie a sud-estului Europei. și aș vrea să facem o precizare importantă de la început. Te rog. Pentru discuția noastră vom folosi exclusiv termenul aromân, așa cum a fost solicitat. Perfect de acord. Este esențial pentru rigoarea discuției. Perfect. Atunci, primul indiciu. Locul. Papahagi nu începe cu hărți și date seci, nu. Începe cu o imagine aproape fantomatică a ce a mai rămas. Da, e foarte evocator. O câmpie la poalele muntelui Opari, acoperită de ruine pe o distanță de 3 kilometri. 3 kilometri, asta nu e un sat, e o are urbană. Considerabilă. Exact. Dimensiunea e primul șoc, iar detaliile pe care le oferă sunt fascinante. Vorbește despre un pârâu, râul Alzega, Care împărțea orașul. Da, care împărțea orașul în două, sugerând o planificare urbană, dar ce mi se pare cu adevărat revelator sunt fântânile. așa este. Descrie fântâni vechi, cu zidăria intactă, care încă au apă, dar care se află în locuri unde azi nu mai e nimic în jur. Pustiu. Pustiu. Asta ne spune că orașul era dens, că existau cartiere întinse care pur și simplu au fost rase de pe fața pământului. Dar infrastructura de bază, sursele de apă, a supraviețuit cumva. Și apoi sunt bisericile. Din vreo 20 mai stau în picioare ruinele a 7 sau 8. Papahagi le descrie arhitectura. Foarte lungi, cu prispe susținute de 12-14 coloane de piatră. O arhitectură specifică. E de armata franceză. În primul război mondial, da? E tragic să te gândești că un loc care a supraviețuit secole sub Imperiul Otoman a fost practic profanat într-un război modern european. Este o ironie dureroasă a istoriei. Zidurile afumate, catapeteasma distrusă. Detaliul ăsta arată straturile multiple de distrugere. Dar, revenind la geografie, toate elementele astea, Întinderea. fântânile, întinderea, fântânile, numărul de biserici, plus cele 2 mănăstiri, una Sfântul Ioan Prodrom, așezată într-o poziție încântătoare. Toate construiesc o imagine clară. Suntem la 1150 de metri altitudine. Ceea ce intuitiv te-ar duce cu gândul la izolare. Da? Te-ai aștepta la o așezare mică de munte, greu accesibilă. Exact. Dar Papahagi demonstrează exact contrariu. Dimensiunea ruinilor ne spunea că a fost cel mai mare centru urban pe care l-a avut Albania la acea vreme. Deci poziția montană nu era un handicap. Nu, era un atu strategic. Era o fortăreață naturală, greu de cucerit, dar, în același timp, un nod perfect poziționat pentru rutele caravanelor. Rute care legau Marea Adriatică de interiorul Balcanilor și de Dunăre. Nu era izolat, era un hub. Uite, asta schimbă complet perspectiva. Și, apropo de percepție, apare și o problemă, legată de nume. Papahagi menționează mai multe variante. Moscopoli, Voscopoli, Voscopole. Da, De ce atâtea versiuni?
Aici Papa Haidii face o muncă de detectiv în arhive și observă un tipar interesant. Negustorii din oraș, când trimiteau corespondență, foloseau denumirea grecească, Moshopolis, Moscopole. Numele lor, asumat? Era numele, să zicem, oficial pe care și-l asumau. În schimb, consulii venețieni, în rapoartele lor, preferau Voscopoli. Ceea ce ne duce la întrebarea evidentă. De ce? Ce înseamnă Voscopoli? Păi, autorul citează o teorie a lui Pouqueville, un consul francez care a cunoscut bine regiunea. El spunea că Moscopole ar fi numele antic, poate legat de un vechi trib iliric, Iar Voscopoli? pe când Voscopole ar fi un nume mai recent, care s-ar traduce prin orașul păstorilor. Orașul păstorilor. Asta sună aproape disprețuitor. Exact la asta mă gândeam și eu. Te face să te întrebi dacă nu era un fel de poreclă dată de rivalii comerciali, o modalitate de a le minimaliza importanța. E o speculație foarte plauzibilă. Ăia de la Voscopole, niște ciobani cu bani. Nu vă faceți griji. Da, da. Ar putea reflecta o percepție externă, poate invidioasă, asupra originilor pastorale ale acestora români, chiar în momentul în care ei deveneau jucători economici de talie europeană. O tensiune, deci. O tensiune fascinantă între cum se vedeau ei, cetățenii unei metropole, Moscopole, și cum îi vedeau alții, poate ca pe niște parveniți din orașul păstorilor. Bun. Deci avem acest loc strategic cu o mică criză de identitate onomastică, să zicem. Asta ne duce la întrebarea pe care o pune Papa Hagi în introducere. De ce să construiești un studiu întreg în jurul legăturii dintre orașul ăsta montan și Veneția? Da. De ce ar trebui să ne pese astăzi de comerțul dintre ei? Pentru că, și asta e ideea genială a lui Papa Hagi, povestea asta nu e despre Moscopole, e despre cum funcționa globalizarea în secolul al XVIII-lea. Adică e o fereastră spre ceva mai mare. Exact. Studiul relațiilor Moscopole-Veneția e o lentilă perfectă prin care vedem întreaga viață economică a Balcanilor. Zdrobește complet stereotipul unei peninsule izolate, înapoiate, sub dominație otomană. Și ne arată, în schimb, Ne arată o comunitate de aromâni extrem de dinamică, care a reușit nu doar să supraviețuiască, ci să se integreze activ într-una dintre cele mai sofisticate rețele comerciale ale lumii. deci nu e doar istorie locală, e un studiu de caz despre cum un grup, poate considerat marginal, reușește să spargă sistemul economic global al vremii. Perfect spus. Și cum dovedește asta Papa Hagi? Nu cu povești sau legende, ci cu documente. El subliniază rigoarea științifică a demersului. S-a dus direct la sursă. Direct la sursă, Archivio di Stato in Venezia, arhivele de stat din Veneția. Acolo a găsit dovezi concrete, incontestabile. Ce fel de dovezi? Corespondența comercială, rapoarte consulare, registre de tranzacții. Acestea sunt dovezile palpabile care arată că relația economică era structurată, constantă și de mare anvergură. Nu vorbim de troc ocazional, ci de business serios. Și cine erau oamenii din spatele acestui business? Papa Hagi e foarte clar în privința identităților etnice. E tranșant. Spune că originea română a moscopolenilor este în afara oricărei îndoieli. Toți vorbeau dialectul la român și, în detaliu pe care autorul insistă, erau conștienți de originea lor latină. Asta era identitatea de bază. Ce a vorbit acasă în familie, pe stradă. Da, Dar aici apare o complicație. Un paradox aproape. Papa Hagi adaugă o nuanță care schimbă totul. da, și aici povestea devine cu adevărat complexă. El subliniază un fapt crucial. Deși identitatea etnică era a română, Moscopole, în perioada sa de glorie, nu a fost un centru de cultură sau de educație în limba română. Stai puțin să înțeleg bine. Vorbeau alomână acasă, Da, dar viața publică, culturală, se desfășura în altă limbă. exact. Cultura înaltă, biserica, administrația, corespondența comercială de nivel înalt, toate funcționau în limba grecă. Care era lingua franca a zonei. Era lingua franca a elitelor comerciale și ortodoxe din Balcan la acea vreme. Mișcarea de renaștere culturală a română, cu tipărituri și școli, a apărut mult mai târziu, la final de secol XVIII, început de XIX. Și culmea, nici măcar nu a apărut la Moscopole. Tocmai, a apărut în diaspora.
printre emigranții moscopoleni ajunși la Viena sau Budapesta, care au intrat în contact cu ideile iluminismului și cu mișcarea școlii ardelene. Ce detaliu esențial! Este esențial. Ne arată o identitate duală foarte pragmatică. Acasă, în comunitatea erau români, în afaceri și în cultura înaltă, operau în greacă pentru a avea acces la o lume mai largă. Pot să-mi imaginez un tiner negustor. Exact. Lua micul dejun vorbind a română cu familia, iar apoi petrecea restul zilei scriind scrisori de afaceri impecabile în greacă partenerilor săi din Veneția. Gimnastica asta mentală trebuie să fi fost extraordinară. Asta explică multe, pragmatismul lor. Și ne aduce la ultima parte a puzzle-ului de azi. Cum ajungi de la o așezare numită, poate ironic, orașul păstorilor, Da. de la o metropolă care face comerț internațional? Primele pagini ale lui Papahagi ne oferă deja niște indicii solide. Ne pun pe masă toate premisele. Primul factor și cel mai evident este un spirit antreprenorial ieșit din comun. Faptul că îi găsim în arhivele venețiene cu afaceri consistente încă din 1696. Atât de devreme. Atât de devreme, da. Ne arată că nu erau niște simpli păstori care vindeau lână. Erau negustori organizați, versați, capabili să înțeleagă și să navigheze regulile comerțului internațional. Asta nu se improvizează. Și trebuie să fie avut deja o rețea. Ceea ce ne duce la al doilea factor, o rețea comercială preexistentă. Papahagi îi poate urmări sistematic în arhive, cu nume de familii, tipuri de mărfuri, rute. Deci nu a apărut din senini. Nu. Asta demonstrează o prezență comercială structurată, care probabil s-a construit pe parcursul a zeci de ani, pornind de la comerțul local și regional, înainte de a face saltul spre Veneția. Și al treilea factor, care cred că e decisiv, ține de ce anume vindeau. Nu exportau doar materie primă. Nu. Exact. Și aici vedem complexitatea economică a orașului. Nu exportau doar lână brută sau piei neprelucrate. Le procesau local, adăugându-le valoare. Cum ar fi? Papahagii menționează produse finite. Stofe de lână de calitate, numite abale, scoarțe, adică covoare, și piei tăbăcite de lux, cordovane. În ce înseamnă mai exact cordovane? Vorbim de piele obișnuită? Nici de cum. Gândește-te la cea mai fină piele, moale, vopsită, pe care ai găsi-o astăzi într-un magazin de pantofi de lux din Italia. Deci un produs de lux. Un produs de lux, un articol de modă, deci moscopolenii nu erau doar crescători de animale. Erau industriași, meșteșugari, producători de bunuri de lux. Ceea ce implică o organizare complexă. O organizare economică formidabilă. Ateliere, logistică, transport cu caravane prin munți și, în final, vânzarea pe una dintre cele mai competitive piețe din lume. Era o industrie înfloritoare. Deci, la finalul acestei prime explorări, imaginea care se conturează este mult, mult mai complexă. Avem un oraș impresionant ca scară, Da, așezat strategic într-o fortăreață montană, locuit de români cu un simț al afacerilor incredibil, care au operat cu o identitate duală, pragmatică, pentru a reuși pe scena internațională. exact. Și tocmai această combinație de tenacitate, pragmatism și spirit antreprenorial i-a făcut atât de puternici. Ceea ce ne aduce înapoi la enigma de la care am pornit. La dispariția din arhive. Papahagi notează în introducere acel fapt șocant. După 1760, negustorii moscopoleni dispar aproape complet din arhivele venețiene. Nu pentru că au dat faliment, ci pentru că s-au reorientat spre Germania și Viena. Da, Acum, având toate aceste indicii, forța lor economică, rețelele lor, capacitatea de a produce bunuri de lux, întrebarea devine și mai profundă. nu mai e doar cum a înflorit. A putut determina o comunitate atât de prosperă și de bine înfiptă într-o rețea comercială să facă o pivotare atât de radicală. Ce au văzut ei în Imperiul Habsburgic, ce oportunitate sau poate ce amenințare, i-a făcut să abandoneze o legătură de zeci de ani cu puternica Veneție. Această schimbare bruscă ne spune poate mai multe despre dinamica puterii în Europa secolului al XVIII-lea decât orice tratat de istorie. Să începem